Ne-am obișnuit să le ucidem cu propriile noastre mâini, nici măcar bănuind că ele ar fi putut trăi ani de zile. Tragedia principală a omului modern care lucrează pământul nu este clima proastă sau semințele de proastă calitate, ci credința oarbă în miturile impuse de complexul agroindustrial, care ne transformă în cumpărători veșnici de răsaduri de unică folosință. În acest videoclip, nu doar ne vom cufunda în povestea despre cum o descoperire întâmplătoare sparge sistemul bine stabilit, ci îi vom analiza și mecanismele ascunse, bazându-ne pe date științifice de încredere. Nu a ieșit nimic. Din nou. Al patrulea an la rând, același lucru. Stăteam pe mica mea parcelă la sud, unde este soare din belșug, și priveam planta care murea încet. Cu doar 2 săptămâni în urmă, era plină de putere, frunze verzi, tulpină puternică. 5 ardei grași, superbi și cărnoși am cules și eram mândru. Credeam că în sfârșit am înțeles totul. Am găsit abordarea. Dar acum frunzele se făceau sul, se îngălbeneau la bază, tulpina a început să se înnegrească la rădăcină, planta pur și simplu ceda, pleca, fără luptă, ca toate de dinaintea ei, ca în ultimii 4 ani la rând. Îmi amintesc de fiecare dată. Primul a fost de probă. Pur și simplu am cumpărat un răsad de la piață, l-am băgat în pământ, l-am udat odată la 3 zile, a dat 3 ardei mici, cât o unghie, și a murit după 3 săptămâni. M-am gândit că sunt prost, că trebuie să-l îngrijesc mai bine. Al doilea an m-am purtat cu el ca și cu un ou. Îngrășăminte organice, regim special de udare, aproape o jumătate de an de îngrijire. Rezultatul? 6 ardei și moartea la exact 21 de zile după ultima recoltare. Al treilea an am schimbat locul. Am pregătit stratul după toate regulile, îngrășăminte, mulci, solar din folie, 7 ardei. 25 de zile de viață după aceea. Deja am început să notez datele, am observat o tiparitate. Al 4-lea an a devenit o tortură. Am cumpărat un soi scump, un răsad cu 200 de lei, l-am hrănit conform graficului, am numărat zilele până la recoltă și iată același final. 5 ardei, 17 zile. Asta e tot. Sfârșitul. Stăteam pe vine și număram banii. 1 kilogram de ardei gras la piața din regiunea noastră costa de la 500 până la 800 de lei. În fiecare an cheltuiam pe răsaduri, pământ, îngrășăminte, apă, cam 1500 până la 2000 de lei. Și primeam 5 sau 6 fructe jalnice. Ieșea că plăteam de 2 ori mai scump decât prețul pieței pentru ceva ce puteam cumpăra pur și simplu de la tarabă. Și în același timp pierdeam ore întregi. Stăteam în soare, pliveam, udam, vorbeam cu ele ca un prost, iar ele oricum mureau. Cel mai amar lucru era că nu înțelegeam de ce. Cei care vindeau răsadurile spuneau că ardeiul este capricios, că are nevoie de o îngrijire specială. Vecinii dădeau din numeri, spunând că nici la ei nu se prinde totul. Articolele de pe internet abundau în sfaturi. Adaugă aia, presară aia, nu uda prea mult, nu lăsa să se usuce. Scheme de fertilizare erau vreo 20, le-am încercat pe aproape toate. Nimic nu a funcționat. Absolut nimic. De fiecare dată același lucru. O izbucnire, recolta, moartea. Ca și cum planta și-ar fi dat intenționat ultimele puteri pentru a-mi oferi o mână de fructe, iar apoi spunea, gata, sunt liberă. Am început să urăsc mirosul pământului. În fiecare dimineață ieșim pe parcelă, simțeam rușine. Rușine față de vecinii la care ardeii atârnau în ciorchini. Rușine față de mine însumi, un bărbat în toată firea care nu poate învinge o simplă plantă. Chiar m-am gândit să renunț, să cumpăr de la piață 7 kilograme și să uit. Dar înăuntru stătea un ghimpe. Vedeam acești ardei ai bunicilor la piață, uriași, cu pereți groși, câte 5 sau 6 bucăți la 1 kilogram. Cum reușeau ele? De ce ele puteau, iar eu nu? Un secret. Trebuia să existe un secret. Pur și simplu nu știam ceva important, cel mai important lucru. Și asta mă înfuria cel mai tare, nici măcar nu puteam formula întrebarea, pentru că nu înțelegeam ce anume făceam greșit. Planta trăia, planta dădea roade, planta murea.
și de fiecare dată mă trezeam la capătul puterilor cu o mână de ardei care, raportați la nervii consumați, costau cât niște lingouri de aur. Deja aproape mă resemnasem. Aproape hotărâsem că ardeiul nu este pentru mine, că pur și simplu nu am talent, nu am intuiție, nu am aceste mâini magice care simt planta, că sunt nepotrivit. Dar înainte de a renunța definitiv, m-am dus la acea întâlnire. Nici nu știu de ce. Pur și simplu am văzut din întâmplare un anunț și m-am dus. Aproape că nu aveam speranțe pentru această întâlnire. 4 ani de eșecuri au ars în mine credința în miracole, dar picioarele m-au dus singure la vechiul club unde se adunau grădinarii amatori. O încăpere obișnuită, scaune din plastic, o tablă cu cretă. M-am așezat în colț, mi-am încrucișat brațele și m-am pregătit să ascult din nou sfaturi generale care nu funcționează. Iar apoi a urcat el pe scenă, un bătrân, avea spre 80 de ani. Își spunea simplu Nea Vasile, fără titluri, fără metode de autor. A ieșit într-un sacou șifonat, cu mâini care își aminteau de pământ, și a pus pe masă o cutie obișnuită din carton. Din cutie a început să scoată ardei și mi s-a tăiat respirația. Acolo erau fructe de toate culorile, roșii, portocalii, galbene, chiar și ciocolatiu cu violet. Și fiecare era de mărimea unei palme, cu pereți groși, parcă turnați în ceară. Sala s-a însuflețit. Stăteam agățat de cotieră și priveam acești ardei. Erau perfecți, așa cum văzusem doar în pozele din revistele străine. Dar bătrânul a spus ceva ce a dat lumea mea peste cap. A ridicat un ardei portocaliu mare și a rostit calm. Pe acest soi, l-am plantat cu 4 ani în urmă, o singură plantă, și încă dă roade. Liniște. Nu am crezut. În capul meu s-a produs un click. 4 ani este durata eșecurilor mele. Exact atât timp am încercat să cresc ardei și de fiecare dată îngropam planta la 2 sau 3 săptămâni după recoltare. Iar el spune că la el o singură plantă trăiește 4 ani, la rând, fără pauză. Am ridicat mâna, vocea îmi tremura. Cum? Cum o face să trăiască? Căci ea moare în fiecare an. Bătrânul m-a privit, privirea era calmă, fără batjocură. A tăcut mult timp, iar apoi a spus o frază care mi s-a întipărit în memorie pentru totdeauna. Nu este un secret, băiete, este o tehnică. Și dacă nimeni nu ți-a arătat-o, nu este vina ta. Aceste cuvinte au lovit mai tare decât orice reproș. Am înțeles că în toți cei 4 ani m-am învinovățit pe mine. Mă consideram netalentat, dar de fapt, pur și simplu nimeni nu mi-a explicat cum funcționează totul. Am încercat să ghicesc, pe bâșbâite, ca un pisoi orb, și de fiecare dată greșeam pentru că nu știam regulile. Nea Vasile nu a început să țină o prelegere. Pur și simplu mi-a întins unul dintre ardeii săi, același portocaliu, de pe tufa de 4 ani. L-am luat în mâini. Era ferm, răcoros, greu, adevărat, viu. Dintr-o plantă pe care, conform tuturor cunoștințelor mele, ar fi trebuit să o arunc cu 3 ani în urmă. Dar ea stătea și dădea roade. Seara nu am putut adormi. Întorceam acest ardei în mâini, îl examinam, îl miroseam, apoi l-am tăiat. Înăuntru erau pereți groși, un minim de semințe, un miros dulce. L-am mâncat crud și am început să plâng. Nu din cauza gustului, din supărare, din furie, din înțelegerea faptului că în tot acest timp am căutat unde nu trebuia. Credeam că problema este la mine, în mâinile mele, în intuiția mea, dar problema era că nu știam cel mai important lucru. În dimineața următoare m-am dus la Nea Vasile acasă. Am stat pe veranda lui 3 ore. Vorbeam cuvinte simple, fără termeni prea complicați. Își arăta plantele. M-a lăsat să ating scoarța de pe o tulpină bătrână. Mi-a explicat de ce unele soiuri trăiesc mai mult, iar altele nu. Iar apoi a spus ceea ce am memorat pentru toată viața. Ardeiul nu este o legumă, este un mic copac. Doar că toată lumea gândește altfel. Și atunci am înțeles. Voi scrie această poveste, pas cu pas, sincer, fără ascunzișuri, pentru ca oricine care a bătut pasul pe loc timp de 4 ani ca mine
să vadă această luminiță de la capătul tunelului, pentru o singură dată în care ții în mâini fructul de pe o plantă care trăiește al 4-lea an și înțelegi că nu este o întâmplare, este un sistem. Și îl voi povesti pe tot, de la bun început. 3 ore pe veranda lui Nea Vasile au răsturnat tot ce știam. Nu mi-a dat o pastilă magică. Pur și simplu a pus o singură întrebare care mi-a spart imaginea lumii în țândări. A întrebat: ia spune, câți ani crezi tu că trăiește un ardei? Am răspuns fără să mă gândesc: un sezon. L-ai plantat primăvara, ai cules toamna, l-ai aruncat. A clătinat din cap și a spus: nu. Ardeiul este o plantă perenă, ca un mic copăcel. Îi este menit să trăiască de la 3 până la 5 ani, iar uneori și mai mult. Am înlemnit. Nu mi încăpea în cap. Toată viața am considerat ardeiul o plantă anuală, la fel ca roșia, la fel ca castravetele. L-ai plantat, ai cules, l-ai aruncat. Dar Nea Vasile mi-a explicat de ce toată lumea se gândește așa. Se pare că aceasta este logica agriculturii industriale. De fapt, conform clasificărilor botanice și cercetărilor proprietăților speciei, Capsicum annuum, publicate de platforma MDPI, ardeiul iute este un arbust erbaceu peren, capabil în absența înghețurilor să trăiască și să dea roade câteva sezoane la rând. Pentru câmpurile gigantice este mai simplu să semene în fiecare an răsaduri noi, să prelucreze pământul cu tractoarele, să recolteze totul dintr-o dată cu combina. Au nevoie de plantă pentru exact un singur ciclu. Nimeni nu se va complica cu o singură tufă timp de 3 ani dacă se pot semăna 100 de hectare. Dar pentru noi, pentru oamenii obișnuiți, această logică este o capcană. Mi-am amintit de plantele mele. Ele nu mureau de bătrânețe. Ele pur și simplu se epuizau, ca un cal obosit. Nea Vasile mi-a explicat fiziologia în cuvinte simple. Când ardeiul oferă fructele, el consumă o cantitate uriașă de resurse. El suge din sol totul până la ultima picătură. Umple ardeiul. Este ca și cum un om ar naște tripleți, ar trece o sesiune și ar alerdea un maraton într-o singură zi. După așa ceva, orice organism s-ar prăbuși. În fiziologia plantelor, acest proces se numește competiția donatorilor și acceptorilor, așa cum arată lucrările științifice privind studiul creșterii fructelor de ardei. Ovarele în formare acționează ca acceptori dominanți, atrăgând spre sine partea leului din carbohidrați și elemente nutritive în detrimentul masei vegetative, ceea ce duce inevitabil la o epuizare metabolică critică, iar plantele mele se prăbușeau. Ele dădeau tot ce aveau pentru 5 sau 6 fructe și se opreau. Dar eu credeam că au murit de vreo boală sau din cauza îngrijirii necorespunzătoare, iar ele pur și simplu s-au epuizat, ca o baterie care a ajuns la zero. Și în loc să le pun la încărcat, eu le aruncam, în fiecare an, cu regularitate, ca un prost. Nea Vasile a făcut o analogie cu pomii fructiferi. Mărul nu dă roade în fiecare an cu aceeași putere. Uneori este un an rodnic, alteori un an de odihnă. La ardei este la fel. Dar în manuale și pe forumuri se tace despre asta, pentru că acest lucru nu este profitabil pentru vânzătorii de răsaduri. Ei au nevoie ca tu să cumperi puiet nou în fiecare an, iar dacă tu vei învăța să păstrezi o plantă timp de 3 ani, vei înceta să mai fii client. În acel moment am simțit furie, nu pe mine, pe cei care scriu articolele, pe vânzători, pe sistemul care transformă o plantă vie într-o marfă de unică folosință. Mi se îndesa pe gât mitul că ardeiul moare de la sine pentru că așa este lăsat de la natură. Este o minciună. Natura l-a lăsat să trăiască ani de zile. Am ieșit în grădina lui. Nea Vasile mi-a arătat acele tufe de 4 ani. Nu arătau așa cum îmi imaginasem. Nu erau niște monștri giganți. Crengile erau groase, lemnificate în partea de jos, gri, cu o scoarță ca la un copac adevărat, iar deasupra era verdeață tânără, lăstari proaspeți, flori și ovare în același timp. O singură plantă trăia în 3 faze simultan. Am atins vechiul trunchi. Era rigid, aproape ca de piatră. Această tufă văzuse 4 ierni, 4 primăveri, 4 veri fierbinți
și continua să trăiască. Mi s-a făcut rușine pentru câte plante am ucis din neștiință, pentru fiecare tufă smulsă cu rădăcină care ar fi putut trăi și bucura încă 2 sau 3 ani, pentru banii cheltuiți pe răsaduri, pentru serile petrecute în îngrijirea fără sens a unui condamnat. Dar rușinea a fost înlocuită rapid de entuziasm. Dacă este adevărat, dacă pot face o singură plantă să trăiască ani de zile, voi câștiga. Voi înceta să fiu o victimă a marketingului. Voi deveni un grădinar, unul adevărat, care înțelege ce face. Nea Vasile mi-a dat o temă pentru acasă. A spus: gândește-te, de ce are nevoie planta pentru a-și reveni după un astfel de maraton? Îmi răspunzi mâine. Am plecat și toată noaptea am trecut prin diverse opțiuni. Să o hrănesc? Să o ud cu ceva special? Să-i dau mai mult soare? Dimineața m-am dus la el cu mâinile goale. Nu știam. El a zâmbit și a spus: este corect că nu știi, pentru că nu cauzi răspunsul unde trebuie. Planta nu are nevoie de mai multă mâncare, ea are nevoie de o pauză și de curaj. Curajul tău de a lua foarfeca de grădină. Și atunci mi-a arătat ceea ce a devenit inima întregii metode. Nea Vasile vedea confuzia mea. A luat o veche foarfecă ruginită, s-a apropiat de tufa de 4 ani și a spus: privește, acum voi face ceva ce ți se va părea o sălbăticie, dar exact acest lucru îi oferă plantei o a doua viață. Stăteam la 2 pași distanță și nu-mi venea să cred ochilor. A luat și a tăiat toate crengile principale exact pe jumătate. Simplu, fără milă. Zbang, și o creangă groasă și lemnificată cade pe pământ. Zbang, a doua. După 1 minut, din tufa bogată au mai rămas doar niște cioturi goale de înălțimea unei palme. Am simțit o durere fizică în stomac. Înăuntrul meu totul s-a strâns. Voiam să strig: o ucizi! De ce faci asta? Dar Nea Vasile a scuturat calm praful de pe genunchi și s-a întors spre mine. Te-ai speriat? A întrebat el. Corect, toată lumea se sperie, pentru că ți se pare că distrugi roadele muncii tale, dar de fapt îi faci plantei cea mai mare favoare. Mi-a explicat fiziologia. S-a dovedit că în fiecare axilă a frunzei, în fiecare nod de pe tulpină, dorm muguri minusculi. Ei așteaptă, ani de zile, până când planta va ajunge într-o situație critică. O tăiere bruscă este un semnal de alarmă. Planta se gândește: gata, e sfârșitul, îmi pierd coroana, trebuie să mă salvez urgent. Și ea trezește toți mugurii adormiți deodată. Acest fenomen se explică științific prin eliminarea dominanței apicale. Îndepărtarea zonelor de creștere apicale scade brusc nivelul hormonului auxină, ceea ce provoacă o sinteză activă a citochininelor în noduri, care declanșează o diviziune explozivă a celulelor în mugurii axilari. În loc de un singur vârf, se trezesc 10, 15, 20 de lăstari noi. Planta nu moare, ea explodează de viață. L-am întrebat: dar cu stresul cum rămâne? Nu este dăunător? Nea Vasile a rânjit: stresul este de mai multe feluri. Dacă ai rupt o creangă, este un stres rău. Dacă ai făcut o tăietură corectă, este un stres bun, ca un antrenament la sală. Tu îți rupi mușchii ca ei să devină mai puternici. Planta este la fel. Mi-a arătat unde anume să fac tăietura. Deasupra nodului, acolo unde este mugurele, la un unghi de 45 de grade, astfel încât apa să se scurgă și să nu putrezească. Să îndepărtez toate frunzele galbene, toți lăstarii slabi care trag sevele, să las doar crengile puternice și sănătoase. Și neapărat să tratez tăietura cu ceară de altoit sau cu un unguent dezinfectant obișnuit, verde de briliant, dacă nu am ceară. Un fleac, dar fără el poate zbura o infecție înăuntru. Notam fiecare cuvânt, pentru că am înțeles, nu este o simplă tăiere, este o operație chirurgicală care repornește ceasul biologic al plantei. Nea Vasile a spus că primele 2 săptămâni după tăiere sunt cele mai groaznice. Tufa stă goală ca un schelet, ți se pare că ai stricat totul. În acest moment, mulți nu rezistă și aruncă planta, dar de fapt, înăuntru deja a fost pornit procesul. Peste 10 până la 14 zile,
Din mugurii adormiți încep să răzbată lăstari verzi minusculi. La început sunt subțiri, slabi, dar peste o lună sunt deja crengi în toată regula. După 45 până la 60 de zile, pe ele apar muguri florali, iar apoi ardei, noi, proaspeți, cu aceeași putere ca în primul an. Și acest lucru se repetă din nou și din nou. De fiecare dată când vezi că tufa s-a epuizat, tu iei foarfeca și faci o tăiere, ciclu după ciclu. Am plecat de la Nea Vasile cu decizia fermă de a încerca. Acasă stătea exact acea tufă care murise cu 17 zile în urmă. Nu am aruncat-o. Nu m-a lăsat inima. Stătea uscată, cu frunzele ofilite. Am luat foarfeca, mâinile îmi tremurau. Repetam în sinea mea, asta nu este o crimă, este o salvare. Și am tăiat cele 2 crengi principale până la pământ. Am lăsat 2 cioturi de înălțimea unui deget. Am uns tăieturile cu soluție de verde de briliant și am pus ghiveciul la semiumbră. A început numărătoarea inversă. 14 zile am mers și am verificat în fiecare zi. Primele 7, nimic, goliciune, bastoane goale. Aproape că am cedat, am vrut să arunc tufa. Dar în a 10-a zi am văzut o ridicătură verde minusculă chiar la bază. Era de mărimea unui bob de mac, dar era acolo. Și în acel moment am înțeles. Metoda funcționează. Acum mai rămânea să învăț să gestionez acest proces până la capăt. În timp ce așteptam să se trezească mugurii pe tufa tăiată, Nea Vasile mi-a pus o nouă întrebare. A întrebat, dar în ce-ți crește ardeiul? Am răspuns, într-un ghiveci, unul obișnuit de vreo 10 litri. El a clătinat din cap și a spus, iată a doua greșeală. Tăierea este vârful icebergului. Iar sub apă sunt rădăcinile. Și dacă rădăcinilor le este înghesuit, nicio tăiere nu le va salva. În acea zi am înțeles că cei 4 ani ai mei de eșecuri nu au început cu o îngrijire proastă. Ei au început cu o casă greșită pentru plantă. Nea Vasile mi-a explicat că sistemul radicular al ardeiului nu este doar un zmog de perișori. Este un pivot puternic care trebuie să crească în adâncime și în lățime. Dacă ghiveciul este prea mic, rădăcinile se lovesc de pereți, încep să se răsucească, să se supraîncălzească la soare, să se sufoce în pământul dens. Ele încetează să mai respire, încep să putrezească. Cercetările privind cultivarea ardeilor în spații protejate demonstrează incontestabil că în containere de volum mic, sistemul radicular experimentează un stres extrem de puternic din cauza lipsei de spațiu și a hipoxiei fiziologice, ceea ce blochează direct absorbția macronutrienților. Iar când rădăcinile putrezesc, frunzele se îngălbenesc, fructele devin mai mici, planta moare. Mi-am amintit de ghivecele mele, ieftine, din plastic, de la 5 până la 7 litri. Credeam că este suficient. S-a dovedit că nu. Volumul minim pentru o tufă de ardei care ar trebui să trăiască mai mulți ani este de 40 pe 40 de centimetri. Într-un ghiveci aceasta înseamnă aproximativ 15 până la 20 de litri de pământ. Dacă plantezi direct în sol, distanța dintre tufe nu trebuie să fie mai mică de 1/2 de metru. Le place spațiul. Au nevoie de aer în jurul rădăcinilor. Dar mărimea ghiveciului este doar jumătate din treabă. A coordonat jumătate este chiar pământul. Nea Vasile mi-a arătat rețeta sa. A numit-o cele 4 componente. Am notat-o cuvânt cu cuvânt. Primul, pământ de grădină. Obișnuit din grădina unde nu au crescut solanacee anul trecut. Al doilea, humus sau compost bine descompus. Al treilea, nisip grosier de râu, nu de construcții, nu praf, ci anume grosier spălat, pentru ca apa să se scurgă rapid. Al patrulea, făină de oase. Pe aceasta Nea Vasile a numit-o ingredientul secret. A spus că făina de oase oferă fosfor care este necesar pentru rădăcini. Se dizolvă lent, hrănește întreaga plantă câte puțin luni de zile. Și acesta este un adevăr științific absolut. Cercetările agronomice moderne confirmă că fosforul cu eliberare lentă din astfel de suplimente organice este de o importanță critică pentru sinteza ATP
și proliferarea masei radiculare pe parcursul multor luni, asigurând o dezvoltare stabilă, fără riscul de șoc osmotic. Proporția, aproximativ o parte de nisip, 2 părți de pământ, o parte de humus și o mână de făină de oase la o găleată de amestec. Nisipul nu lasă pământul să se preseze ca un beton. Humusul oferă nutriție. Făina de oase oferă energie pe termen lung, iar pământul este pur și simplu o casă. L-am întrebat, dar dacă nu am făină de oase? Nea Vasile a rânjit, înlocuiește-o cu superfosfat, dar mai bine găsește făină de oase. Ea acționează mai blând și mai mult timp. Ardeiul nu suportă loviturile bruște cu îngrășăminte. El are nevoie ca mâncarea să ajungă picătură cu picătură în fiecare zi, nu o găleată întreagă o dată pe lună. Mi-a arătat plantarea lui. Tufele nu erau plantate adânc. El le îngropa intenționat până la primele frunze adevărate. A explicat, din tulpina îngropată cresc rădăcini suplimentare. Cu cât sunt mai multe rădăcini, cu atât mai multă mâncare, cu atât planta este mai puternică. Mi-am amintit cum îmi plantam eu tufele fix până la colet. Mă temeam să le îngrop ca să nu putrezească. Nea Vasile a spus că ardeiul nu este o roșie, nu va putrezi dacă nu îl inunzi. Poți să îl îngrop cu curaj cu 3 până la 5 cm mai adânc de nivelul din ghiveci. Și încă ceva, udarea. Nea Vasile repeta, este mai bine să uzi mai puțin decât să uzi prea mult. Rădăcinile trebuie să respire. Dacă stau într-o baltă o săptămână, se sufocă. Și asta nu este o exagerare. Datele științifice din fitopatologie confirmă că umiditatea excesivă și lipsa oxigenului în zona rădăcinilor sunt principalii declanșatori pentru dezvoltarea infecțiilor fungice destructive, cum ar fi pitium, care cauzează putregaiul galopant al rădăcinilor. Toate bolile vin de la umezeală. El uda odată la 3 sau 4 zile, dar din abundență, astfel încât apa să treacă prin tot bulverele de pământ și să iasă prin orificiile de drenaj. Și lăsa apa să se scurgă, fără farfurioare cu resturi de umezeală. Lumina, minimum 6 ore de soare direct. Fără aceasta, ardeiul nu își va aduna dulceața și grosimea pereților. Totul s-a dovedit a fi simplu, dar această simplitate mi-a fost dată prin 4 ani de chin. Am transplantat prima mea tufă într-un nou ghiveci mare, am făcut amestecul conform rețetei, am hrănit-o cu făină de oase și am înțeles, acum planta are o șansă, o fundație puternică, solidă. Mai rămânea să învăț să gestionez recolta pentru ca ea să nu se termine niciodată. Un ghiveci nou, pământul corect, mugurii treziți după tăiere, totul mergea conform planului. Dar am observat un lucru. Nici măcar o plantă sănătoasă nu dă recoltă în fiecare zi. Ea funcționează în cicluri. O lună crește, o lună înflorește, o lună dă roade, apoi se odihnește. Dar eu voiam să mănânc ardei proaspeți în fiecare săptămână. Și atunci nea Vasile mi-a dezvăluit secretul principal al gestionării timpului. El a spus, o plantă este un val, iar valurile au pauze. Pentru ca tu să ai mereu o mare, trebuie să lansezi 3 valuri cu o diferență de o lună. Nu am înțeles imediat. A desenat pe pământ cu un băț 3 cercuri. Primul cerc, planta care dă roade acum. Al doilea cerc, planta care înflorește și le dă fructe. Al treilea cerc, planta care tocmai a fost tăiată și căreia îi cresc crengi noi. Și între ele sunt exact 30 de zile diferență. Adică trebuie să faci rost de 3 tufe. O plantezi pe prima, peste o lună pe a doua, peste încă o lună pe a treia și așa intri într-o bandă rulantă. În timp ce a treia crește la loc după tăiere, prima dă roade. Când prima s-a epuizat, tu o tai, iar în acest timp a doua tocmai începe să ofere recolta, iar a treia înflorește. Un carusel nesfârșit. Mi-am recalculat resursele. Parcela este mică, dar 3 ghivece de 40 pe 40 de centimetri încăpeau. Am mai cumpărat 2 tufe de răsaduri de soiuri diferite, special cu termene de maturare diferite, unul timpuriu, unul mijlociu, unul târziu. Diferența din grafice oferea o asigurare suplimentară. Dacă un soi se îmbolnăvește sau face capricii, celelalte 2 continuă să funcționeze oricum.
Am așezat ghivecele pe partea de sud cu un interval de 1/2 de metru, fiecăruia propriul grafic de udare și fertilizare. Și chiar aici a început adevărata alchimie. Nea Vasile a explicat că nu poți hrăni la fel toate cele 3 plante. Fiecare are faza sa. Cea care crește la loc după tăiere trebuie hrănită cu ceva care îi dă putere pentru verdeață. Eu îi dădeam o infuzie de urzică cu cenușă, potasiu și calciu pentru lăstarii noi. Cea care înflorește are nevoie de fosfor și potasiu, dar mai puțin azot, pentru a nu se îngrășa, ci pentru a lega fructe. Eu turnam superfosfat și cenușă. Cea care dă roade are nevoie de potasiu pentru gust și mărime. Eu o udam cu o infuzie din coajă de banană și cenușă. Și la fiecare udare verificam cu mâna pământul. Dacă stratul superior se usca până la adâncimea unei falange de deget, turnam. Dacă era umed, așteptam. Udarea excesivă ucide mai repede decât foamea. Am întocmit un tabel pe frigider. În fiecare zi de luni, inspecția tuturor celor 3 tufe. Să verific partea inferioară a frunzelor de dăunători. Afidele adoră să se ascundă de desubt. Să îndepărtez toate frunzele galbene, nea Vasile le numea vampiri, pentru că sug sevele, dar nu aduc niciun folos. Să ciupesc copilii din partea de jos, astfel încât planta să nu își irosească puterea pe crengi inutile. Și cel mai important, să nu rup ardeii cu mâinile, doar cu foarfeca. Dacă îi rupi, poți deteriora tulpina, poți aduce murdărie. Tăietura trebuie să fie curată, dreaptă, să lase o mică codiță pe fruct. Astfel ardeiul se păstrează mai mult timp, iar planta nu se îmbolnăvește. La 2 luni după lansarea sistemului, am obținut prima recoltă continuă. La fiecare 10 zile, câte 5 sau 6 ardei proaspeți, mici, dar adevărați. Iar după încă o lună, mari ca la nea Vasile. Stăteam în bucătărie și priveam cele 3 ghivece. Unul înflorea, pe al doilea se coceau fructele, al treilea abia scotea frunze noi după tăiere. Și acest lucru nu era un miracol, era un sistem, constant, funcțional, clar. Am încetat să mai fiu un grădinar ratat. Am devenit operatorul unei mici fabrici de prospețime. Mai rămânea ultimul pas, să înțeleg cum să fac astfel încât această fericire să nu dureze doar un sezon, ci ani de zile. Și răspunsul era deja aproape. Au mai trecut 3 luni. Sistemul meu de 3 tufe a intrat într-un ritm stabil. Nu mai alergam la ele în fiecare dimineață cu mâinile tremurânde. Pur și simplu îmi urmam programul: luni inspecția, miercuri udarea, sâmbătă fertilizarea în funcție de fază. Plantele îmi răspundeau cu recunoștință. Dar adevăratul moment al adevărului a venit atunci când am recoltat pentru prima dată de pe o tufă care supraviețuise celei de-a doua tăieri. Era exact acea plantă pe care cândva aproape o aruncasem. Stătea în fața mea, o tulpină noduroasă și lemnificată în partea de jos și o căciulă verde puternică deasupra, presărată cu fructe. Am numărat 12 ardei mari, de 2 ori mai mulți decât prima dată. Și atunci am înțeles până la capăt cuvintele lui nea Vasile. El spunea: cine știe să cultive, nu muncește mai mult, ci mai bine. Înainte credeam că e vorba despre lene, că trebuie să găsesc o modalitate de a uda mai puțin sau de a fertiliza mai rar, dar sensul s-a dovedit a fi mai profund. A munci mai bine înseamnă a înțelege când planta are nevoie de tine și când trebuie pur și simplu să nu o deranjezi. Primii 4 ani am făcut tam-tam, am intervenit. O tratam de ceea ce nu avea, o hrăneam când trebuia să tac, o udam când trebuia să aștept. Iar acum pur și simplu observam și acționam în momentele potrivite. Acest lucru nu a schimbat doar grădina mea, m-a schimbat pe mine. Am încetat să mă tem de eșec, pentru că a apărut un sistem. Dacă o tufă dădea o recoltă slabă, nu intram în panică. Verificam pământul, lumina, udarea, găseam cauza și reparam. Dacă greșeam, analizam și trăgeam concluzii. Erorile au încetat să mai fie o catastrofă. Ele au devenit date. Țineam un jurnal. Notam datele de tăiere, fazele de înflorire, numărul de fructe. Peste un an aveam o statistică pentru fiecare soi. Știam care trăiesc mai mult, care se recuperează mai repede,
care dau cei mai groși pereți. Asta nu era ghicit în zațul de cafea, era ingineria unui proces viu. Într-o seară stăteam pe verandă, tăiam o salată din ardeii mei portocalii, roșii, galbeni și mi-aminteam de ziua în care stăteam în genunchi în fața tufei muribunde și mă simțeam un nimic. Atunci credeam că nu am talent, că este soarta celor aleși să cultive ardei. Acum știam adevărul. Talentul este doar cunoaștere susținută de practică. Eu nu aveam cunoștințe, nimeni nu mi le-a oferit, dar am găsit un om care mi-a arătat drumul și am mers pe el singur. Acum este rândul meu să dau acest lucru mai departe, nu pentru că sunt un guru, ci pentru că mi-amintesc cum este să nu știi și să suferi din cauza propriei neputințe. În frigider stăteau ardei de pe acea tufă de 4 ani a lui Nea Vasile. Mi-a dat la despărțire când am plecat. Nu i-am mâncat. Am uscat semințele. Le-am plantat. Și acum la mine cresc copiii aceleiași tufe care a supraviețuit 4 ierni. Al 4-lea an, al 5-lea, al 6-lea. De fiecare dată când iau foarfeca, simt o legătură cu acel bătrân de pe verandă. Îi aud vocea. Nu este un secret, băiete, este o tehnică. Și fac tăietura, drept, clar, fără milă. Pentru că știu, peste 2 săptămâni se vor trezi mugurii adormiți. Peste o lună vor ieși crengi noi. Peste 2 vor înflori. Și așa va fi mereu, atâta timp cât îmi amintesc cele 3 reguli principale. Prima, ardeiul este peren, nu te lăsa înșelat. A doua, hrănește rădăcinile, dă-le spațiu. A treia, taie fără frică atunci când îi vine timpul. Să știi când să tai, când să hrănești și când să aștepți. Și acest lucru, după cum s-a dovedit, este suficient.